să-mi creadă. Păi mama să-mi creadă băiatul meu, cât am mai muncit și eu. Toată viața am riscat să am băiatul bogat, să-i fac firmă mare în țară, dar până când să stau pe goală Doamne, n-am crezut să ajung vreodată să privesc băiatul prin poartă. Doamne, nici nu mă gândesc să-l privesc, doar să-l zăresc, să-l sărut, să-l mângâi, la pieptul meu să rămâi. Că mă rog la cel de sus să mă iubească, dar eu să aibă parte doar de mine. Lume vai. Să scapă pe cauțiune, aș da și averea toată, să mai prelungească o dată. Eu mă rog la cel de sus pentru viața lui Darius, să aibă parte de mine, să-i fac zile senine și să-i fac zile senine. Mai lume să nu mor. Și de nimeni ajutat, mă descurc și merge bine cu tovarăși lângă mine. De-aia Dumnezeu îi ajută lui Cimino și lui Valută, lume vai. Sunt umblat, mă știe țara, dar m-a dus la Timișoara și-am umblat atâtea ieri, azi cunosc italienii. Lume vai să nu mor. Hai să auzim cu găstovă frumoasă și pentru Caiac.
să nu-mi fac zilele grele, mă plânge fetele mele. Că am două fete și un băiat, sunt fericit și împăcat de copii mei mare dragă. De ce mi-e frică vreodată să nu iasă Darius la poartă, să vorbească lumea toată, uită-l pe ăsta fără tată. Trăiesc și am putere, vreau să-i fac orice plăcere și să-i fac plăcerile, să-i sărut cu lumile, mă.